Bună tuturor și bine ați revenit pe canalul meu. Eu sunt Maria, iar în clipul de astăzi vă voi arăta cum să pregătiți o pavlova delicioasă, cu o bezea crocantă la exterior și cu un interior moale, cremos, ca un marshmallow. Pentru a pregăti pavlova avem nevoie de 140 de grame de albușuri, aproximativ 4 albușuri, 250 de grame de zahăr tost, 2 esențe cu aromă de vanilie sau zahăr vanilat, 2 lingurițe de amidon de porumb, aproximativ 10 grame, un praf de sare și o lingură de oțet. Un lucru foarte important pentru ca bezeaua noastră să iese foarte bine și să avem rezultat 100% pozitiv este să folosim instrumentele degresate și să avem grijă să nu conțină albușul absolut deloc gălbenuș. Deci să eliminăm orice formă de grăsime posibilă. Așa că voi degresa cu oțet sau cu zeamă de lămâie vasul în care va urma să bat albușurile, să fiu sigură că elimin orice formă de grăsime. De asemenea, voi degresa și telul. În bolul unui mixer adaug albușurile, sarea și oțetul și mixez până se formează spumă. Acum că s-a format spuma, voi adăuga lingură cu lingură zahărul tost în bezea. Adaug zahărul încet și treptat pentru ca bezeaua să aibă timp să crească și să se topească zahărul. Las mixerul să bată bezeaua pentru aproximativ 10-15 minute sau până când în bezea nu mai simțiți deloc zahăr. Va trebui să luați puțină bezea între degete și să o frecați, iar dacă nu mai simțiți deloc zahăr granulat între degete, înseamnă că bezeaua este gata. Bezeaua noastră este aproape gata, după cum vedeți, este fermă. Acum adaug esența de vanilie și mai bat pentru 2-3 minute. Nu se simte absolut deloc zahăr. Uitați ce bezea frumoasă am obținut și cât este de fermă, absolut nu cade jos nici măcar de petel. Așa trebuie să fie. Aveți răbdare că așa va ieși, doar că trebuie să aveți foarte mare răbdare. Nu vă grăbiți, pentru că altfel nu va ieși bezeaua. În bezea voi adăuga cele 2 lingurițe de amidon de porumb și le încorporez cu mișcări largi cu ajutorul unei spatule. Amidonul de porumb ne va ajuta să avem un interior mai moale. Pentru a forma pavlova, eu mă voi ajuta de o formă de tort cu diametru de 18-20 de centimetri. Pun bezeaua în formă. Bineînțeles că voi puteți da ce formă doriți pavlova cu un poș, puteți forma pavlova în grămăjoare mai micuțe sau pur și simplu să o puneți în centrul unei tăvi și să îi dați o formă după placul vostru. Acum cu spatula în interior voi încerca să fac o adâncitură în forma unei fântâni, pentru că acolo vom pune umplutura. Elimin forma de tort, mă voi ajuta de o spatulă sau de un cuțit, pentru că, bineînțeles, bezeaua este lipicioasă. Eu încerc să-i dau o formă cât pot de rotundă. Pun bezeaua la cuptor, cuptorul l-am preîncălzit la 110 grade și voi coace bezeaua pentru aproximativ 30 de minute. După 30 de minute las cuptorul la 90 de grade și las bezeaua să se gătească pentru o oră. După o oră opresc cuptorul, dar las bezeaua în cuptor să se răcească complet. Cel mai bine ar fi dacă puteți să lăsați bezeaua în cuptor peste noapte. Așa arată bezeaua noastră după ce s-a răcit complet în cuptor. După cum vedeți, este
ușoară, suavă, crocantă la exterior. Pentru a umple pavlova avem nevoie de aproximativ 300 de ml de frișcă pe care o batem spumă. Pun frișca bătută în forma mea de pavlova și o nivelez pe toată suprafața, dar să nu ajung pe margini. Practic ar trebui să am frișca în adâncitura ce am lăsat-o în forma noastră de bezea. Pentru decor voi folosi fructe proaspete. Eu am ales să folosesc kiwi, căpșuni, smeură, mure, afine și câteva frunze de mentă. Acum voi procedați după placul vostru și după gusturile voastre. Dacă nu vă place un anumit fruct din ce am folosit eu aici, voi îl puteți schimba cu fructele preferate de voi sau puteți folosi de asemenea doar un singur fruct sau un topping de caramel sau ciocolată. Așa arată pavlova făcută de mine. După cum vedeți, arată extraordinar de bine, este spectaculoasă, diafană, elegantă. Nu am cuvinte să vă explic cât de bine arată și cât de gustoasă este. Este foarte important să urmați pașii ce i-am prezentat eu în acest clip pentru a obține acest rezultat și credeți-mă pe cuvânt că îl veți obține. Dacă aveți întrebări, le puteți lăsa în secțiunea de comentarii, vă răspund cu mare plăcere. Eu vă pup și vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine și ne vedem data viitoare cu un nou clip. Pa, pa!